Ondina, fantazie de Mihai Eminescu la orelor zilei și rag râzător se înșircele negre și mute Ce poartă în suflet mistere de amor Pălite, sublime, tăcute și noaptea din nor Pe aripi de fiore atinge ușoară Cu gândul pământul Pe-un cal care soarbe prin nările foc din ceață pustie și rece, un june pe vânturi, cu capul în joc, cu clipa gândirei se întrece și ca lui turbat zbura necurmat, mânat ca de a spaimelor zână bătrână. Pe aripi de munte și stânci de asfalt castelul se înalță, se încruntă și crește tui negru și crește i înalt de nouri și ani se încăruntă. Dar astăzi e viu și în ton auriu răsună din umbra cea mare cântare. În mii de lumine ferestrele ard, prin care se văd trecătoare prin tactul cântărei sublime de bard, cum danță la umbre ușoare, cum danță ușor, dulci vise de amor, palatul părea în magie aurie. Ca cerbul ce se înalță în crește de stânci, urmat de săgeat arzătoare, e calul ce sare prăpăstii adânci în zborul puternic și mare. Cu nara arzând, cu coama pe vânt, odată în câmpinte în împunge și ajunge. Iar junele sare ușor de pe el, sub mantă i purtând mandolină, cu inima plină de amorui fidel, cu mintea de visure plină, din grile de fier al meu, cavaler sa vântă, cătând pe fereastă, și adasta ca gânduri palide din ore d'albe zboară danțândele ființe albe, par aromatele sufleteline duse de zefiri de prin grădine, în coruri nimfele cântă la hore și gem în lirele blânde, sonore, ascunse gândure de dor de ducă triste și palide ca o nălucă. Apoi în citere el încordară și plin și limpede încet cântară glas a trecutului ce însenină mintea cea turbure de gânduri plină. Pe râul dorului mânat de vânture veni odată pe un vas cu vâslele muiate în cânture lin împărat Venita regele să calce văile cătând o sor, Eroi se ninima și plâng femeile de-a lui amor. El fură munților ecouri tinere, Cântul la dor răpește buzelor naivei vinere vorba de amor. Pe munți în negură, pe stânci de cremene, el a cătat o albă vergină, să-i fie gemene și te aflat. Tu ești cântărilor, sororă, gemene, sufletul lor, Regele inimei trebuie să-ți semene ca vis cu dor. În tine vede-se că e în ceriure un Dumnezeu, Purtând simetria și a ei misterure în gândul său. Mână, dar coardele unele între altele mânele lin, Căci ca în sufletul ți n-a găsit altele, regele lin. Cântă cu doliul cel varsă belele când plâng de amor, să creadă lumile, să creadă stelele, că tactul lor. Cum zboară îngerii din stele în stele, barzi zbor, flutură printre lor bele. Din lungul horelor amestecate, barzii ridica lor glasuri bărbate. Arpele încântece cântece par că se sfarmă când gem cu sufletul, când zic de alarmă. Muzica sferelor, serafii adoră inima lumilor ce-o dictând în cântece de fericire stelelor tactul lor să le inspire. Și cum colorile ce se îmbină naște a soarelui albă lumină, astfel prin vocile răsunătoare curge astă mistică, dulce cântare. Ondină cu ochi de dulce lumină, cu bucle ce învăluie în aur tezaur. Idee pierdută într-o palidă feie din planul genezei, cea largă neîntreagă, să vi vii și stânca de care râd timpii și tot ce mai e nesimțire în fire? Vin, dară, căci ochiul ție viață și pară, și sufletuți blândă magie ce învie, să cânte ce secol tăcu înainte și a munților crește înalte să salte. Și din amestecul de vise dalbe dintre danțândele ființe albe, iese cum cântecul dintre suspine regina albelor nopții regine părui ca aurul fața încadrează, cu nună în undele îi se furișează. Pe o liră gingașă și argintie, mânuța ai coardele încurcă vie și cum din zilele poetici, june a idealului iese minune, astfel prin notele lirei de aur glasul ei tremură dulce ușor. Lira spartă în stânca lume, Suflet stins, muiat în nor, Plâns amar luat de glume, Adevărul vrăjitor. E ființa am tremurândă care trece în infinit, Ca un fulger fără țintă, Ca un cap fără zenit. Și din chinuri ce mă Eu sorb mirul cel curat, Cum o lebădă se pleacă bând, din lacul înghețat. Și cu moartea cea adâncă am schimbat al vieței gând, am fost vultur pe o stâncă, sunt o cruce pe un mormânt. care i scopul vieții mele? Întreb sufletul pietrit. Ochiul stins, buzele mele de dureri a învinețit. Crucea-mi pare gânditoare, Parcă ardea vieții în tort și prin neguri mormântare privesc fața mea de mort. Dar atunci când albe zâne s sufletul meu, a, gândiți, gândiți la mine că am fost în lume eu. Un murmur feeric de zmiardă doios a salei tăcere senină. Prin bolta ferestrei, arcată pompos, saude aude vibrând mandolină și un eco ușor, setos de amor, se neacă între mandolei strune nebune. Și toată viața lui, tot ce a cules din unde, din munte, din vale, din sufletui june, tot scumpui eres îl pierde în coardele sale. Vărsându-l cu dor, plângând răzător, el cântă cu buze de miere durere. De ce nu s floare uscată de vânt și pală ca moartea pe frunte? Ce mila o pierde prin cruci de mormânt cu miros strivit, Fără soarte, Câtunci atunci mai lua la mine ai căta gândindă cum e trecătoare o floare. Dar eu nu s copilă decât un amor ce arden o inimă jună, un glas de pe buze aprinse de dor, o minte pustie, nebună și dulce de scânt pe coarde de argint, când palida mea nebunie. În vie. Dar am o câmpie ce unduie în flori, câmpia speranțelor mele. Acolo te așteaptă râzândele zori, pletindu-ți coroană de stele. Să aduci prin amor de viață fior, în câmpul speranțelor vină, ondina.